și aștepta să capete ceva de la ei. Atunci Petru i-a zis, argint și aur n-am, dar ce am îți dau. În numele lui Iisus Hristos din Nazaret, scoală-te și umblă. Ce face în numele Lui? În numele Lui să vindecă. În numele Lui e iertare. În numele Lui ai mântuire. Toate în numele Lui, mărit să fie numele Lui. Dacă noi nu avem numele Lui, cu niciun chip, nu vom vedea împărăția Cerului. Noi dacă vom avea numai grijile noastre, ăștia pământești, vom merge în iad, frate. Îmi pare rău să spun. Dar cu grijile care le avem aici pe pământ fiecare, vom merge în iad. Pentru că așa ne vorbește cuvântul, nu spun eu de la mine. Noi trebuie să avem cuvântul Lui, mărit să fie numele Lui. Amin. Acum, departe, vorbește, în numele meu vor scoate draci, vor vorbi în limbi, nu. Vor lua mâini șerpi, dacă vorbea ceva de moarte, nu-i va vătăma, își vor pune mâinile peste bolnavi și bolnavii se vor răsări. Mărească. Amin. Ce mare putere! Ce mare putere! Și acum dacă o merge tot în fapte, vedem că într-adevăr promisiunea care o dat-o Iisus Hristos o găsim în Fapte, capitolul 2, versetul. Niște limbi ca de foc au fost văzute împărțindu-se printre ei și s-au așezat câte una pe fiecare din ei. Și toți s-au umplut de Duhul Sfânt și au început să vorbească în alte limbi după cum le dădea Duhul să vorbească. Mărit să fie numele Lui. Vedem ce adevărat e Dumnezeu. Slavă Lui! Ceea ce-o promis, o și dat. O dat, o dat. Mărit să fie numele Lui. Amin. Și noi dacă îmi cere ceva în seara aceasta și dacă îmi cere cu credință, să știți că Domnul se va atinge de fiecare. Dacă ne vom ruga cu credință și dacă ne vom ruga cu dragoste, ca să credem că ceea ce cerem de la El și primim. Iisus Hristos a zis, cereți și vi se va da. Dar trebuie să cere cu credință, frate. Degeaba îmi cere numai din buze, dacă nu ne-am rugat cu credință. Și cum vreau ca în seara aceasta, mai fi dat, o să mai dăm alții, în seara aceasta, aș vrea să ne rugăm pentru cei bolnavi. Amin. Și într-adevăr că cuvântul ne vorbește că să ne rugăm pentru cei bolnavi. Dar cum am mai zis și în groapa aia pe la biserică, pentru că mulți cât sunt bolnavi, Doamne scapă-mă, Doamne vindecă-mă, Doamne asta așa. Pentru că vedem, frații mei, că ținem prea mult la viața aici. N-am vrea să ne dezlipim de viața asta, după pământ. Aici vrem să adunăm toate bogățiile. Au banii, bogății, mașini, toate am vrea să le adunăm aici. Noi credem că nu o să plecăm de aici niciodată. Nu știa cum intră la Domnul.
Aici pe pământ fiecare caută să-și facă tot felul de averi. Dar de aici noi suntem călători. Noi de aici trebuie să plecăm. Nu căutăm viața care e veșnică, care ți-o dă Iisus Hristos, mărit să fie numele Lui. Noi asta ar trebui să o căutăm mai mult. Dar oamenii când sunt bolnavi, le frică automat că mor și că pleacă de aici. Atunci ar da toate ce s-au donat, au donat lui, toate le-ar da pentru viața asta care e aici. Dar pentru viața care ți-o dă Iisus Hristos acolo, nimeni n-ar vrea să lucreze. Uite, trăim în zilele din urmă, exact cum scrie în cuvânt, și să pierde credința, frații mei. Pierde credința. Nu vedem că dacă chem pe cineva la o rugăciune, nu am timp. Și trebuie să fac aia, trebuie să fac aia la altă. Noi acum am venit din cutare loc, păi nu mai pot că s-a obosit. Dar dacă ar face și Dumnezeu la fel, oare cât timp am trăit noi? Dacă ar zice și Dumnezeu astăzi, nu mai las în viață numai pe cei care fac voia mea. Cât ar rămâne în viață? Dar avem un Dumnezeu milos, mărit să fie numele Lui. Amin. Avem un Dumnezeu milos care încă ne mai iartă. Ne mai iartă. Dar când fiecare a trebuit să dăm față, socoteală cu ceea ce a făcut aici în viața. Pentru că acum, într-adevăr, ne iartă Dumnezeu. Ne mai lasă. Dar când o să plecăm de aici, dacă nu vom pleca, cum am citit din cuvânt, că cei ce vor crede și se vor boteza, vor fi mântuiți, n-avem cum. Domnul Iisus Hristos să ne ajute. Amin. Amin. Pentru că am vorbit cuvântul ăsta că suntem și care nu sunt botezați. Domnul Iisus Hristos să-și facă milă de ei. Amin. Amin. Domnul Iisus Hristos să-i... Pentru că îmi place mie să spun și din cuvântul lui Dumnezeu, zice Iisus Hristos, despărțiți de mine, nu puteți face nimic. Noi trebuie să-L rugăm pe El, ca El să ne dea putere ca să facem pasul acela. Pentru că Iisus Hristos zice, eu stau la ușă și bat. Dacă aude cineva glasul meu, voi intra la El, voi cina cu El. Mărit să fie numele Lui. Ce mare bucurie e când ești în prezența lui Dumnezeu. Cea mai mare bucurie o ai că știi că ești lipit, te-ai lipit de El. Femeia aia care a fost bolnavă, ce-o zis? Care avea o scurgere de sânge. Ce-o zis femeia aia? Numai să mă pot atinge de haina lui. După ce au cheltuit toți banii, pe la doctor, cum sunt oamenii, fiecare cheltuiesc cu fel și fel. Pe urmă nu mai aud. Deci, bani, fiindcă au cheltuit toți banii, atunci s-au gândit, mă, stai că am auzit de unul Iisus. Și măcar să mă ating de haina lui. Și voi fi vindecat. Așa și-a fost. De ce? Dacă vom crede în seara aceasta, Dumnezeu va lucra. Amin. Mărit să fie numele Lui. Amin. Cum am zis, nu vreau să fiu lung, pentru că mai vrem să dăm cântări, să ne mai rugăm. Dar vreau să vă spun că trebuie să ne cât mai mult de Iisus Hristos. Pentru că nu știm ceasul când Iisus Hristos va veni.
Și exact cum nu au fost pregătite ei acei fecioare, că n-aveau un de lemn, nu că nu știau de biserică, nu că nu cunoșteau pe Iisus Hristos, pentru că aveau candele, știau de o biserică, știau de Domnul Iisus Hristos, știau că Iisus Hristos va veni, dar totuși n-aveau un de lemn. Doamne, ajută-ne Tu, Iisus. Doamne, pregătește-ne Tu. Amin, Doamne. Doamne, întărește-ne Tu. Doamne, Iisuse, spală-ne Tu că vom fi spălați. Te rugăm, Iisuse, ca puterea Duhului Sfânt aici. Tu să vindești, Iisuse. Tu să mai aduci oameni la pocăință, mărească-să numele Tău. Așa că, cum am zis, vreau să mă limitez la acest dar și vreau să închei, dar nu înainte să vă mulțumesc din suflet. Și să zic totodată ca Domnul Iisus Hristos să vă binecuvinteze. Pe toată familia voastră. Amin. Domnul Iisus Hristos să vă atragă pe toți acolo în groapa aia, să fiți o familie unită. Amin. Amin, Doamne. Domnul Iisus Hristos să vă întărească pe toți. Amin. Și pe cei care au mai căzut, Doamne, ridică-i Tu, Iisus. Amin. Amin. Adă-i Tu înapoi, Doamne, la pocăință. Amin, Doamne. În cale ce sfântă. Că atunci va fi o mare bucurie și acolo. Amin. Pentru că, cum am zis, cea mai mare bucurie e când ești în prezența lui Dumnezeu și simți puterea Lui. Amin. Mărească-să numele Lui. O simți deja puterea Lui că Dumnezeu va lucra aici. Amin. Mare să fie numele Lui. Amin, Doamne. Dumnezeu vrea să lucreze la fiecare inimă, numai Tu dacă îl lași să intre în inima ta. Amin, Doamne, ai milă. Cum am zis, el stă la ușă, zice, și eu bat. Dacă aude cineva glasul meu, el va intra la tine înăuntru, în casa ta. Amin. Și ce? Va fi numai binecuvântări. Am avut o lucrare aici și acum vreo 3 ani de zile și vreau să mărturisesc. Mi-a zis o soră, Domnul să o binecuvintează. Zice, în casa aceasta va face Dumnezeu minuni. Slavă ție, Doamne! În casa aceasta va fi numai Gloria binecuvântări. ție, Doamne, împodobesc-te gloriesc. Și de atunci Dumnezeu a început să lucreze aici. Mărească-se numele Lui. Amin. Deci Dumnezeu lucrează. Dumnezeu încă mai lucrează, noi să fim numele Lui. Numai noi să ne dăm inima Lui. Că e asta ce ai. Zice, Fiule, dă-mi inima ta. Dă-mi inima ta. Noi să fie numele Lui. Amin. Vreau să fiu mai lung, dar Domnul să-i binecuvinteze pe fiecare. Și am vrea să ne rugăm ca Domnul să lucreze. M-au pe cineva, i-au trimis după Facebook o familie Ștepca. Ei bolnavă și are și 5 copii. Și toată familia sunt cu virusul ăsta care acum peste întreaga planetă și ne-a rugat în numele Domnului Iisus Hristos să ne rugăm pentru ei. Amin. Vrem să-i aducem și pe familia aceasta în rugăciune, pentru că, cum am zis, asta ne-a promis Dumnezeu, să ne rugăm unii pentru alții și să ne rugăm cu dragoste. Trebuie să avem dragoste unii pentru alții. Și o aducem și pe Adriana, fata ta din piață, și e bolnavă, are bolnavă. Domnul Iisus Hristos să se atingă și de ea, care va veni. Și care ce mai au, Aduc și eu familie înainte Domnului. Domnul să-i întărească și să Domnul Iisus Hristos să aducă pe calea celui cea dreaptă. Amin. Dacă mai au careva, dacă nu,
Domnul îi știe pe fiecare. Domnul îi cunoaște pe fiecare. Și noi le rugăm ca El să lucreze la fiecare. Amin. Și El să se atingă de fiecare. Amin. Și noi, dacă, cum am zis, asta vă mai rog, ca rugăciunea care o facem, să o facem din toată inima. Să ne rugăm așa ca pentru frați. Iisus Hristos o să zice, prin asta vă va cunoaște lumea, dacă vă veți iubi unii pe alții. Ajută-ne, Tată Sfânt. Și iubim, Doamne. Noi trebuie să avem dragostea aceasta unul pentru celălalt. Și dacă ne vom ruga cu dragoste și cu credință, Dumnezeu se va atinge de tot bolnavi. Mărit să fie numele Lui. Amin. Nu că cei bolnavi, dacă ar fi să moară, cum am mai zis, în groapa aia pică, mai erați acolo, că am zis că mulți, dar am vrut să fiu mai scurt, că cei bolnavi, într-adevăr, se roagă și ăsta. Dar ar fi bine să roage înainte. Nu atunci când ajunge bolnav. Pentru că Daniel, dacă nu se ruga înainte și se ruga numai atunci când o mărs la groapa cu lei, el nu scăpa de acolo. Dar Daniel se ruga în zi de 3 ori și deschidea pereasa. Și stătea înaintea lui Dumnezeu și se ruga. De asta Dumnezeu a făcut minuni și l-a scăpat de acolo. Deci noi nu trebuie să ne rugăm numai când ajungem la probleme. Mai era cum mai era și am uitat și vreau să-l aduc și pe băiatul de la Remus înaintea Domnului. Și ăla, în adevăr, a ajuns cu băiatul lui, în accident, bolnav, probleme. Pe urmă a început să facă în fiecare seară rugăciuni. Dar de ce nu putem noi face înainte ca să ni se întâmple problema asta? Numai când vedem că Dumnezeu mai dă câte o nuială și nu ne pocăim numai dacă vedem minuni. Doamne, întărește de Tu credința. Amin, Iisuse. Pentru că aia mai spun și închei cu orice boală, frate. O să intri în Împărăția lui Dumnezeu. Dar cu păcat, nu. Cuvântul lui Dumnezeu ne vorbește că nimic închinat, urcat, nu va intra în Împărăția lui Dumnezeu. De asta trebuie să ne apropiem, cum am zis, cât mai mult în prezența lui Dumnezeu, ca să ne întărească El, ca El să ne rămână cu noi și, cum am zis, că Domnul să se atingă de cei care nu sunt încă pe calea Lui. Și m-aș bucura foarte mult, cum am zis, așa aici, Domnul să lucreze în cartierul ăsta. Amin. Și eu mai am nepoți, mai am copii, mai am gineri care nu sunt mici. Doamne, lucrează Tu la fiecare. Amin. Și noi credem. Nici eu nu m-am ăsta niciodată. Dar rugăciunile de la mama mea au ajuns la uite după cât timp a lucrat Dumnezeu. Ce să nu crezi că rugăciunea unui mame nu va fi ascultată de Dumnezeu. Dar asta e bine ca fiecare mamă să se roage pentru copiii lui. O mamă trebuie să se roage pentru copiii ei. Pentru că Dumnezeu va asculta rugăciunea ei. Amin. Nu contează că peste cât timp. Dar Dumnezeu va lucra acolo. Mărit să fie numele Lui. Amin. Așa că ne vom ridica în picioare. Și cum am zis, noi vrem să facem rugăciunea asta și pentru ca Domnul să mai întoarcă la pocăință și pentru cei bolnavi. Amin. Ca Domnul Iisus Hristos să se atingă de cei bolnavi. Numele Lui. Așa că vom intra în rugăciune
și Domnul să lucreze El. Amin. Și noi credem că Domnul va lucra. Noi să fie numele Lui.